Ioana, tu ai făcut și alte cursuri în afară de UX UI? Da, am făcut cursul de Agile Project Management. Cum ți-a părut cursul de Agile Project Management? Te ajută? Da, mi-a plăcut foarte mult și am apreciat enorm implicarea trainerului, cum a putut să explice concepte total tehnice și complexe într-un mod foarte simplu. Și cred că acest curs nu este doar pentru IT, dar asta cred și pentru că trainerul a fost ca un adevărat mentor și s-a axat pe esență, dând explicații și oferind sfaturi valoroase pentru cineva care vrea să aibă un început într-o carieră de succes. Cum te ajută skill-urile tale de project manager în ziua de azi? Astăzi mă ajută să mă organizez mai bine și să știu ce trebuie prioritizat în acea zi. Cum te vezi tu pe tine în acest moment versus cine erai înainte de toate lucrurile astea? Cu o mai mare încredere în mine, chiar mi-a oferit mult mai multă încredere, mai ales în deciziile mele, în ceea ce fac. Dă un sfat cuiva care nu știe în ce direcție să se îndrepte. Sfatul meu este să nu ratezi nicio oportunitate care le apare în cale.